Salutare la toată lumea! Eu mă numesc Venețanu Mihai și vreau să fac un clip de șah. Pe YouTube sunt luptătorul de șah și o să fie un videoclip scurt, targetat pur și simplu pe tematica criză de timp și când îți gestionezi timpul foarte prost. Deci o să fie de maxim 10 minute clipul și doar o să prezint o partidă pe care am jucat-o online. Ba chiar am făcut-o în timpul unei lecții de șah și am vrut să am și povestit, am și prezentat în timpul ei. Deci ăsta este ecranul, era pe chess.com, partidă de șah rapid, jucată la 10 minute eu, 10 minute adversarul, dar văd că nu mi-apare timpul aici. Așadar o să mă duc în cealaltă parte. Ok, deci o să mă duc aici să vă arăt unde arată timpul, pentru că asta este tematica. Deci eu eram cu piesele albe și o să joc, o să arăt, o să prezint că am jucat natural și joc natural și practic clipul ăsta pe care îl fac scurt este pentru, nu știu, oameni cu Elo 1500, cam așa, și adulți și copii, de asta am zis oameni, și băieți și fete și bărbați și femei. Deci, ce am făcut? Am venit cu pionii în mijloc, el joacă apărarea slavă, ok? Ca o glumă, slava se mai numește și slaba. Deci, scot piesele, scot calul și acum, după ce am inclus chestia asta, el ar vrea să-mi ia pionul și îl apăr. Dar tematica este pe criza de timp. Observați că eu am 9 minute, el are 9:42 și după ce mai facem câteva mutări utile, de exemplu eu scot calul, el mai pune un pion pe culoarea albă, da? Uh, Își face un lans de pioni, pregătește să împingă pionul. Eu încerc să opresc chestia asta și nu este cea mai corectă mutare, nu este cea mai bună. Cel mai bine e pur și simplu să te dezvolți, faci rocada și se continuă sau atași lanțul de pion. Poți să faci rocada și este ok, dar nu o să intrăm în analize. Deci singura tematică este gestionarea timpului. Eu am 8:48, el are 9:38, da? Nebun B4, nebun E2. Da? Observați că mi-a ceva timp să fac mutările, să vin cu planuri, să vin cu idei. Uneori vine chestia asta și din faptul că nu eram suficient de atent, concentrat pe partidă și nu mă concentram ca să îmi dau seama cam pe timpul lui. De exemplu, acum este timpul lui și i-a luat doar 5 secunde să facă chestia asta și el muta extrem de repede și atunci probabil că ar trebui să măresc și eu tempo-ul și să iau deciziile mai rapide. Asta este un prim lucru. Da? Deci observați că mi-a luat aici 10 secunde și lui a luat 7 secunde, da? După aia mi-a 30 de secunde aproximativ să mut dama, ca să conectez turele și așa mai departe, atac nebunul, etc. Deși aici poziția e aproximativ egală, chiar negru stă binișor, pentru că are perechea de nebun și aproape a egalat în centru. A procedat corect, nu putea să împingă pionul și să țină de câmpurile negre. Dar nu este tematica să explic partida, este tematica pur și simplu să explic de ce am jucat atât de lent și cum să evitați voi chestia asta. Apoi, aveam o lecție de șah cu un cursant și eu explicam mutările. Încercam să mă concentrez foarte mult pe tablă. Uite, am ajuns la motivul numărul 2. Dacă te concentrezi prea mult pe tablă și ești în capul tău și gândești și supragândești, calculezi, o să pierzi focusul pe ceas, pe timp. Da? Deci dacă îți pierzi atenția, să nu te uiți pe ceas, să nu mergi mai repede, să nu iei decizii suficient de rapide, o să pierzi timp și timpul o să te afecteze, mai ales dacă joci o partidă fără increment, adică nu se adaugă timp. Aici mi-a luat aproape 20 de secunde să fac mutarea asta, mi-atacă calul și mutarea asta mi-a luat 57 de secunde, aproape un minut întreg să mut calul. Pentru că mă mai gândeam să vin cu tura, să fac asta, să nu știu ce, calculam tot felul de chestii, dar el nu calculează și după aia în 10 secunde pur și simplu a luat decizia să miște tura. Deci a jucat extrem de repede și observați diferența de timp, el are 2 minute și 41 de secunde în plus față de mine. Dar mi-a dat un pion aici pe care îl iau și după aia scoate calul. Iarăși o decizie foarte rapidă, în 4 secunde s-a decis. Că a zis că oricum nu are ce să se întâmple. Și aici pe mine m-a pus iarăși pe gândit. Deja are 3 minute în plus și am mai consumat 2 minute eu numai pe mutarea asta. Unde aș zice că este o greșeală să te gândești atât de mult. Am comis o greșeală pe ceas, dar nu o greșeală pe tablă. Pentru că este printre cele mai bune mutări. I-am pus nebunul rău, dar el are 5 minute în plus față de mine. Îi iau pionul, asta este o mică greșeală, puteam pur și simplu să mut nebunul, dar eu nu am văzut că
este legată tura și aici mă înspăimântam ce să fac, iau cu nebunul sau îl mut înainte sau îl mut înapoi, nu știam ce să fac, ce să fac. Vedeți, când stați și vă gândiți prea mult, sunteți în capul vostru, ratați anumite chestii, sunteți concentrați pe o singură chestie pe tablă. Asta se întâmplă și la șah online. Uh, da, și aici avem doar o partidă în șah online, pentru că altfel dacă jucați față în față, v-aș fi zis, băi, mai ridicați-vă de la tablă, mai faceți ceva, mai întindeți-vă, mai faceți ceva, altceva. Ok, dar în fine am bătut, pionul mi-a luat 20 de secunde și ceva, el iarăși face mutarea în 5 secunde, am mișcat dama, asta mi-a luat 30 de secunde aproximativ, aici am început să măresc și eu pasul, dar el are 5 minute și 20 de secunde în plus față de mine, am mișcat tura, mișcă calul, el în continuare merge foarte, foarte repede, tot 5 minute 30 de secunde în plus, 5 minute acum, am mișcat și eu nebunul, asta mi-a luat 40 de secunde și o să scap partida de sub control pentru că devine prea tactică, nu reușesc să recoordonez piesele și o să intru în criză de timp. 45 de secunde mi-a luat mutarea asta sau 40. După aia am mișcat nebunul, deci el are 6 minute în plus. E o diferență enormă, că nu mi se adaugă timp. Deci timpul doar mi se duce în jos, nu mi se duce în sus deloc. Și eu trebuie să grăbesc neapărat pasul, pentru că dacă mi se duce cronometrul la zero, am pierdut partida. Și deci am împins pionul, am scăpat partida de sub control, mi-am dat tot avantajul și după aia am gafat. A venit cu dama aici, putea direct să-mi dea un șah și după aia am venit aici, am mai gafat încă o dată. Eu am 36 de secunde, el are 6 minute și 31 de secunde, deci are 6 minute în plus. Am gafat pentru că mi-a dat șah și cal, pentru că mă grăbeam, mi-a câștigat o piesă și aici mă face mat aproximativ, mi-atacă dama, dar el tot se mișcă repede, observați că i-a luat 3 secunde să-mi ia calul. I-a luat 10 secunde să găsească mutarea asta și mutarea de mai devreme i-a luat aici să găsească asta, i-a luat foarte puțin, 4 secunde și să o și joace. Foarte decis a fost băiatul sau fata, depinde cu cine am jucat, cu cineva din Indonezia. Și după asta am cedat pentru că este aproape imparabil să mai... El e la mutare și n-am așteptat mutarea de șah și mat a lui și era gata. Și îmi dădusem și dama, am gafat și dama. Și în fine, cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Cred că nu v-a plăcut să vedeți cum pierd, dar sper că ați înțeles ceva nou și că anume că este foarte important ceasul și anume gestionarea timpului este extrem de important acest aspect. Gestionarea timpului, gestionarea este o chestie foarte importantă, ca să vorbesc și corect gramatical, să leg femininul de feminin. Mă rog, nu contează chestia asta, uitați ce am zis. Ideea este că, la fel de mult cum contează să joci pe tablă mutări bune, atât de mult contează, la fel de mult contează și să muți în timp util și să te miști bine pe ceas. Ca să zic, te miști bine pe tablă, te miști bine pe ceas, înțelegeți? Deci e cumva jumătate, adică trebuie să ai grijă foarte mult de timp. Și ați observat exemplul meu negativ, că eu n-am avut grijă de timp și am pierdut. Este ca uh, un basm sau e ca o fabulă de copii unde avem exemplu, învățăm ce e rău și avem morala și voi să învățați de la mine și să nu aplicați, adică să nu repetați ce am făcut eu greșit. Da? Sper că v-a plăcut câteva lucruri să le mai repet și să mai zic încă o dată. Deci încercați să nu fiți doar în capul vostru, luați o decizie, poate într-un minut sau în 30 de secunde ați observat mutarea aia unde am stat 2 minute pe o singură mutare. Dacă vedeți că adversarul, ăsta e numărul 2, dacă vedeți că adversarul se mișcă foarte repede, 5 secunde, 10 secunde, grăbiți și voi pasul, încercați să mișcați și voi mai repede și să puneți probleme, să găsiți mutări tari de knockout. Apoi 3, ce să mai zic de gestionarea timpului? Încearcă să ai mai mult timp față de adversarul tău. Este foarte important și lucrul acesta și acest aspect. Iar numărul 4, dacă simți că intri în criză de timp, că se apropie criza de timp, încearcă să stabilizezi pe tablă. Încearcă să nu intri în poziții haotice, încearcă să te miști mai repede și să concretizezi și să faci lucrurile mult mai simple pentru tine. Și cam atâta de la mine, sper că v-a plăcut din nou. Eu am canalul de YouTube Mr. Fighter Chess, s-ar putea să postez și pe alte platforme, de asta zic. Mă numesc Venețeanu Mihai, am Elo 2500 pe net, pe contul principal și 2100 în fața tablei. Sper că v-a plăcut, puteți să mă ajutați cu orice vreți voi, chestii de susținere, prin ce simțiți nevoia și ne vedem data viitoare.
Dacă am descriere, o să las link în descriere cu o pagină de-a mea unde puteți să aplicați dacă vreți să fiți elevi de-ai mei la șah. Pentru că sunt și antrenor. Bine, ne vedem data viitoare, vă mulțumesc și la revedere! O zi frumoasă, o zi bună! Ciao!